Tehnica de respirație eliberatorie sau respirația de foc, cum mai este denumită. Această tehnică ne va ajuta extrem de mult în a ne liniști mintea și a putea induce această stare meditativă în interiorul nostru, atât la nivel psiho-emoțional, cât și la nivel fizic. Mai întâi îți voi explica pașii prin care această tehnică va funcționa, după care vom trece la exemplificarea acestei metode. În prima fază este necesar să inspirăm și să expirăm pe gură într-un ritm foarte complet, adică inspirăm complet pe gură, expirăm cât mai complet pe gură, da? Și facem acest set de 30 de ori, numărând în gând până la 30 facem acest set de 30 de respirații. Urmând ca apoi, la ultima respirație, să facem o inspirație profundă pe nas și o expirație profundă pe gură, după care tragem ușor aer, la liber, fără să ne forțăm, și menținem aerul timp de 1 minut și 20 de secunde, la care urmează să eliberezi ușor tensiunea și aerul și o să vezi cât de minunat te vei simți în această stare. Haideți să practicăm împreună. Vom face setul de 30 de respirații. Este denumită tehnica de respirație de foc pentru că la un moment dat senzația va fi una de căldură exagerată în interior. Acum să trecem la al doilea pas. Ținem respirația în acest moment până la 1 minut și 20 de secunde numărând în gând. Inspirăm profund, expirăm pe gură, încă o dată. Atenție! Dacă nu poți să-ți menții aerul până la 1 minut și 20 de secunde, poți să faci această apnee sau această reținere a aerului timp de 1 minut, pentru că la început este posibil să întâmpini dificultăți, dar pe parcurs te vei obișnui cu tehnica. Să-ți fie de folos și ne reauzim cu drag în audioul următor. Toate cele bune!